Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vă luăm cu noi într-un colț de Belgia care pare decupat dintr-o poveste cu cavaleri și prințese, Castelul Bouillon. Vom explora împreună impunătorul castel, vom vedea show-ul spectaculos cu păsări de pradă, vom vizita muzeul ducal, inclus în bilet avem și Odiseea Luminii, unde în fiecare seară în curtea castelului puteți avea o experiență imersivă în istoria castelului. La final, o experiență medievală care ne arată cine a fost Godefroy de Bouillon, unul dintre cei mai faimoși cruciați ai Europei. Biletul pentru această experiență costă 16 euro de persoană. Dacă vă plac tururile istorice, aventurile și poveștile medievale, apăsați subscribe ca să nu ratați următoarele excursii. Iar dacă sunteți deja abonați, mulțumim! Orășelul Bouillon se află aproape de graniță cu Franța, într-o zonă împădurită din Ardeni, una dintre regiunile cele mai sălbatice și pitorești ale Belgiei. Râul Semois îl înconjoară ca o panglică verde și creează un peisaj care atrage turiști, pictori și fotografi de sute de ani. În documentele vechi, Bouillon apare pentru prima dată în anul 988, dar se crede că zona era locuită cu mult timp înainte, fiind un punct strategic între regatele medievale. De-a lungul istoriei, Bouillon a aparținut rând pe rând episcopilor de Liege, ducilor locali și Franței. Deși are doar câteva mii de locuitori, orașul primește anual peste 300.000 de turiști. Castelul Bouillon este menționat în mod cert în secolul XI, dar a fost construit în straturi de la niveluri primitive de apărare până la o adevărată superfortăreață a evului mediu timpuriu. Castelul este construit pe un masiv de rocă ce avea natură de fortăreață naturală, oamenii au completat doar ce lipsea. Structura pe care o vedem astăzi a fost consolidată în mod special de familia ducală și mai târziu de francezi, sub Vauban, inginerul militar al lui Ludovic al XIV-lea. Cel mai faimos locuitor al castelului este fără îndoială Godefroy de Bouillon, duce, cavaler, om de arme și unul dintre liderii primei cruciade. În anul 1096, pentru a finanța campania militară spre Orient, Godefroy și-a vândut castelul episcopului de Liege. Practic, și-a sacrificat întreaga avere pentru cauza religioasă a vremii. Câteva decenii mai târziu, castelul a fost extins de francezi, devenind unul dintre cele mai bine apărate puncte militare din Ardeni. Zidurile sunt atât de groase încât în unele locuri depășesc 3 metri. Castelul are 3 poduri fortificate consecutive, un sistem rar destinat încetinirii inamicilor. Godefroy era considerat un erou aproape mitic, unele cronici spun că putea ridica un scut atât de mare pe care alți cavaleri abia îl mișcau. Pivnițele castelului sunt un loc propice maturării cașcavalului Loyer du Château. În octombrie 2016 a avut loc aici primul festival al brânzei. În jurul castelului există legende despre tuneluri secrete care duceau până în Franța. De sus, castelul are forma aproximativă a unui S, la fel ca râul care îl înconjoară. Castelul este cel mai vechi vestigiu din Belgia aparținând epocii feudale. În curtea castelului are loc unul dintre cele mai populare momente ale vizitei, show-ul cu păsări de pradă. Aici putem vedea vulturi, bufnițe, șoimi și alte specii impresionante într-un spectacol educativ. Castelul Bouillon este unul dintre puținele castele din Belgia cu show de păsări de pradă, realizat de șoimari profesioniști certificați. Bufnița Uhu este cea mai mare bufniță europeană. Zboară aproape fără zgomot. Are ochii fixați frontal, ceea ce îi dă o vedere stereoscopică excelentă.
În unele regiuni era considerată pozitoarea castelului. Poate roti capul aproape 270 de grade. Penele de pe cap nu sunt urechi reale, ci elemente pentru camuflaj. Show-urile cu păsări nu sunt doar un spectacol, au rădăcini adânci în istoria castelului. În Evul Mediu, șoimăritul era o activitate de prestigiu. Ducele avea propriul șoim, iar șoimii erau antrenați chiar în curțile castelului. Păsările reprezintă așadar o legătură directă cu nobilimea locului. Șoimul european, o subspecie a faimosului șoim călător adaptată zonei europene. Este unul dintre cei mai eleganți și preciși prădători ai cerului. Este considerat de mulți șoimari cel mai echilibrat șoim pentru zbor controlat, rapid, dar și foarte manevrabil. Poate lovi prada cu o forță uriașă. Un șoim în picaj la 320-350 de km pe oră lovește cu aceeași energie ca o minge de bowling aruncată cu viteză. Are cea mai mare acuitate vizuală dintre toate păsările europene. Vede detalii de la peste 1,5 km. În Evul Mediu, șoimul european era asociat cavalerilor nobili, era considerat armă aeriană și simbol al statutului social. În unele țări, șoimii sunt mai scumpi decât o mașină sport. Șoimii au ploape transparente speciale, ochelari de protecție biologici. În timpul celui de-al doilea război mondial, șoimii erau folosiți pentru a proteja porumbeii mesager. Vulturul cu cap roșu este un maestru al planării, poate zbura ore întregi fără să bată din aripi folosind doar curenți termici. Capul roșu și chel nu este un detaliu întâmplător, îl ajută să rămână curat când se hrănește, nu adună bacterii în pene. Are unul dintre cele mai bune sisteme olfactive din lumea păsărilor, poate detecta mirosul de pradă de la kilometri distanță, lucru extrem de rar pentru păsările de pradă, care de obicei vânează cu ochii, nu cu mirosul. Deși pare intimidant, vulturul cu cap roșu este foarte pașnic și timid. În natură evită confruntările. După curtea păsărilor, intrăm într-un spațiu dedicat evoluției educației. Carol cel Mare nu a inventat școala, ci a dat un decret în anul 789 prin care spunea: Eu, Carol, vreau să se înființeze școli care să învețe pe copii să citească. În toate mănăstirile, în toate episcopiile, copiii trebuie învățați scrisul de mână, stenografia, cântecul bisericesc, aritmetica, gramatica și în fiecare sat copiii ar trebui să poată învăța să citească gratuit. În trecut, scrisul și cititul erau competențe rezervate în principal clerului. Călugării copiau texte religioase timp de ore întregi la lumina lumânărilor. Până în secolul XV, o rețea de școli rurale apăruse peste tot. Costul unei cărți scrise de mână era echivalent cu cel al unei turme de vite, așadar mult prea scumpe pentru oamenii de rând. Mai întâi scrise de mână, apoi tipărite, manualele școlare erau rezervate unei minorități. Pentru scribii în devenire existau și tăblițe metalice cu literele alfabetului gravate, își treceau neobosit condeiurile prin aceste tăblițe până când stăpâneau toate subtilitățile. Cerneala tradițională era făcută din gale de stejar, substanțe organic acide care rezistă sute de ani. Invenția tiparului nu a schimbat imediat situația. Primele cărți tipărite erau scumpe, deoarece literele de lemn se uzau rapid. Abia în anul 1440 a fost inventate literele metalice. Fabrica de creioane Gilberts a fost înființată la Givet, lângă Liege, în 1826. Singura fabrică de stilouri din Belgia a avut o existență scurtă. A fost fondată în 1907 de baronul Joseph de Dordolo. Vă lansăm o provocare. Scrieți în comentarii când a fost ultima dată când ați scris cu stiloul. În următoarea încăpere descoperim povestea Cruciadelor, campaniile religioase care au pornit în secolul XI și în care Godefroy a fost una dintre figurile centrale. Muzeul Ducal este o comoară în sine.
De la relicve medievale, la picturi, hărți vechi, monede și costume, totul te poartă într-un timp în care fiecare obiect era făcut manual. Printre altele, puteți vedea aici și documentele originale privind vânzarea castelului de către Godefroy sau alte artefacte din viața cotidiană. Tot aici puteți vedea și o parte dintre operele lui Albert Rathy, un pictor belgian din Bouillon care s-a născut surdomut. După ce și-a terminat studiile, a pictat în Franța, ulterior s-a întors în zona Ardenilor, unde a surprins peisajele și viața locală. Peste râul Semois, vis-a-vis de castel, puteți avea parte de experiența medievală dedicată vieții lui Godefroy de Bouillon. La conciliul de la Clermont din noiembrie 1096, Papa Urban al II-lea a lansat apelul la o cruciadă. Cuvântul cruciadă nu era folosit la acea vreme, mai degrabă se referea la un pelerinaj armat. Încurajarea cavalerilor occidentali să lupte pentru o cauză nobilă departe de țările lor natale ar fi pacificat Franța și Sfântul Imperiu Roman, zguduit în mod regulat de războaie. Multe cruciade nu au fost doar religioase, aveau și motivații economice, teritoriale și politice. Cruciadele au fost o serie de expediții militare, 8 la număr, inițiate între secolele 11 și 13, având ca scop oficial recucerirea orașului sfânt, Ierusalimul, și protejarea pelerinilor creștini. De ce au apărut cruciadele? Pentru că pelerinii creștini întâmpinau dificultăți în a vizita locurile sfinte, pentru că statele europene erau afectate de sărăcie și foamete, pentru că nobilii vedeau ocazia de a obține pământuri, bani și prestigiu și pentru că Papa Urban al II-lea a făcut un apel emoțional: Dumnezeu o cere. Prima cruciadă a reunit cavaleri din 10-12 regiuni europene, un fel de coaliție internațională medievală. Drumul lor a trecut prin Europa Centrală, Balcani și Asia Mică, un parcurs de mii de kilometri plin de pericole. Godefroy și frații lui s-au alăturat campaniei, promițând să elibereze locurile sfinte. Castelul Bouillon a jucat un rol indirect, dar esențial în prima cruciadă. Pentru a porni în expediție, Godefroy și-a vândut castelul și drepturile ducale episcopului de Liege. Practic, Bouillon a fost moneda de finanțare pentru cea mai mare expediție militară a epocii. Liderii principali ai primei cruciade au fost Godefroy de Bouillon, fratele său Balduin, Raymond de Toulouse și Beaumont de Taranto. Fiecare venea cu propriile armate. Traseul a fost din Franța, Germania, Ungaria, Balcani și Constantinopol. De aici, armata trece în Asia Mică, Niceea și apoi spre Antiohia. În 1098 are loc asediul Antiohiei.
A fost unul dintre cele mai dure episoade și a durat 7 luni. Foametea a fost atât de mare încât cronicile menționează cazuri extreme de supraviețuire. După ce orașul a căzut, cruciații au fost atacați din nou de o armată masivă, dar au câștigat surprinzător. Cavalerii cruciați purtau adesea obiecte personale, bucăți de țesătură, talismane, medalioane, o combinație de credință și superstiție. Cavalerii purtau zale care cântăreau aproximativ 20-25 de kilograme, iar armura de plăci putea depăși 40 de kilograme. Ajunși lângă Ierusalim, cruciații erau un număr redus, dar extrem de motivați. Era vară, era foamete și nu existau resurse. Au construit turnuri de asediu câteva zile. Punctul culminant este cucerirea Ierusalimului în 1099. Orașul a fost capturat după 2 zile de luptă intensă. Sursele menționează masacre îndelungate, un episod întunecat al Evului Mediu. În 1099, când Ierusalimul a căzut, mulți cavaleri s-au întors acasă în Europa, considerând împlinit jurământul lor de pelerinaj la Sfântul Mormânt. După victorie, liderii cruciați au dorit să-l numească rege al Ierusalimului, dar Godfroy a refuzat spunând: "Nu voi purta coroana de aur acolo unde Domnul a purtat o coroană de spini." În schimb, a acceptat titlul de protector al Sfântului Mormânt. Godfroy a murit în 1100, la doar un an după cucerirea Ierusalimului, la vârsta de 40 de ani. Cauza probabilă a fost o boală sau rană de vânătoare. Cronicile se contrazic. Aici se încheie călătoria noastră în inima istoriei medievale. Castelul Bouillon este un loc în care timpul pare să se fie oprit, o lecție vie de arhitectură, politică și aventură. Dacă v-a plăcut acest episod, apăsați butonul de subscribe și ajutați-ne să continuăm explorarea Belgiei și a celorlalte locuri fascinante din Europa. Vă mulțumim pentru vizionare, pe curând!